Deci acum așa folosesc microfonul. E doar microfonul conectat la Bluetooth la Osmo Action 4. Salut, prieteni! După ce am testat mai bine microfonul DJI Mic 2, am zis să fac un video să vă transmit și vouă ce am observat la el. Adică care sunt plusurile și minusurile. Acea distanță de 250 de metri este valabilă cu acest receiver și am testat și cu el. Nu sunt chiar 250 de metri, doar dacă sunteți într-un câmp deschis, să spunem că aveți în jur de 200. Adică real și cu receiver avem în jur de 100 de metri să ne auzim bine, clar, că asta e și interesul nostru, să luăm microfonul, să ne auzim bine. Deci ca să știți, dacă folosiți la Pocket 3 sau la Action 4 sau la telefon, microfonul direct conectat prin Bluetooth, nu aveți mai mult de 7 metri, rază de acțiune perfectă, ca să aibă semnalul foarte bun. Asta e bine de știut și un lucru important, depinde pentru ce luați. Deci dacă nu aveți nevoie de receiver, că v-am spus o să fie microfonul la vânzare singur, adică puteți să cumpărați doar microfonul. Dar să știți că 7 metri atâta aveți bătaie să prindă bine semnalul Bluetooth. Am testat și pe 32 de bit și cu el oprit, deci același range. La 7 metri încolo pierdem semnalul. Deci acum facem testul fără receiver, să vedem cât bate prin Bluetooth și după aia o să băgăm receiverul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acum o să facem testul cu receiverul în cameră. Deci cam asta este setup-ul nostru acum. Numai că trebuie să scoatem și carcasa, și acest căpăcel, și trepiedul, deci ca să putem să introducem receiverul. Asta mă deranjează cel mai mult pe mine la treaba asta cu receiverul în cameră. Și acum să vedem distanța cu receiverul. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deja la distanța asta începeam să pierdem semnalul prin Bluetooth. Așa că la receiver e mult mai bună conexiunea. Deci ăsta e avantajul lui. Dar dezavantajul că trebuie să-l introducem acolo. În jur de 20 de metri, 30 de metri mai încoa. Cât am mai făcut de testele pe aici. Deci cu receiver cam așa ne auzim, la o distanță mult mai mare, la care deja prin Bluetooth pierdusem semnalul. Ideea e că dacă faceți doar vlog, așa, selfie lângă cameră, e ok fără receiver, mult mai practic și mai rapid filmați. Și sper că am prins semnal, să nu vorbesc singur pe aici. Da? Și să mă trezesc că n-am sunet. Puteam să registrez și intern, dar hai să lăsăm conexiunea, să vedem ce zice. Da. Și acum vin înapoi, v-am spus, microfonul și la cameră și la receiver. În caz că pierde semnalul, se reconectează automat. Dar eu după asta îmi dau seama, după beculețul ăsta, că încă am semnal. Deci înseamnă că încă am semnal. Ideea e să ne auzim și bine, nu numai să prindă semnalul. Da, deci am făcut din nou un test de distanță. Să vedeți cum se aude. Am tot testat microfonul în toate pozițiile. Să vedem cum se comportă. Da, prieteni, și ăsta a fost testul de distanță cu receiverul. Bate mult mai bine cu el. Și se aude mai tare pentru că e mărit acolo, e amplificată puterea din el. Eu 90% așa vreau să folosesc microfonul, deci doar camera de acțiune și microfonul. Fără receiver, fără nimic. Carcasa e super ok, așa când mai cade camera pe jos, nu sunt probleme. Chiar zilele trecute am scăpat-o pe jos, mi-a căzut de o grămadă de ori, am lovit-o. Deci camera asta de acțiune are și ea avantajele ei, dacă doriți să folosiți microfonul cu ea. Eram sigur. Nu s-a spart. Jură tu că am lovit camera. Da. M-a sunat-o de la distanță mare. Jură tu. Cam așa arată camera după ce am dat cu mașina peste ea. Și dacă am făcut o grămadă de teste cu el, vreau să vă spun că LED-urile și butoanele sunt foarte ușor de folosit. Adică e foarte simplu de utilizat. De exemplu, după ce l-am pornit, este ori luminița verde aprinsă dacă el caută să se conecteze la receiver, ori luminița albastră aprinsă dacă este activat Bluetooth-ul. Adică treaba asta e foarte ușoară. Verde la receiver, albastru la Bluetooth. Și la noise cancelling apăsăm o singură dată pe buton de pornire și apare un verde deschis. Adică LED-urile astea sunt cele mai folosite și dacă apăs o singură dată pe rec, cum e în cazul meu acum, se aprinde un bec roșu, înseamnă că el înregistrează și intern și în cameră. Asta e super că are și backup-ul ăsta, adică să fim siguri că nu pierdem semnalul și sunetul. Apropo, cum spuneam eu că nu bate la distanța aceea destul de mare,
Dacă înregistrați intern, puteți să vă duceți și la 3 km, că el oricum înregistrează, este ca un reportofon. Deci e valabil și nu e valabil, numai că după aia trebuie să sincronizați voi la editare. Ia să opresc înregistrarea internă. Ce am mai observat, că fără dead cat și în casă și afară sunt probleme la sunet, adică și dacă vorbim spre el, deja suflăm cum ar veni și face probleme, ceea ce nu e ok. Nu mai spun că afară, deci afară, fără el, nu prea aveți unde să filmați, doar să fiți undeva să nu adie absolut deloc vântul. Diferență foarte mare între DJI Mic 1 și DJI Mic 2 la sunet, să știți că nu este foarte mare. Deci avantajul mare la acesta este că avem conexiunea asta prin Bluetooth direct la cameră și nu mai e nevoie de receiver. Asta e pentru cei care vor să scape de el. Dar dacă în continuare vreți să folosiți două microfoane, vreți să folosiți la camera foto, la DSLR, la mirrorless, conectat cu receiverul, dacă aveți deja DJI Mic 1, să știți că nu cred că să merită update-ul dacă nu folosiți microfonul prin Bluetooth. Și acei 32 de bit ne ajută și nu ne ajută, că dacă reglați foarte bine microfoanele, nu e nevoie de acel 32 bit. Acest video este și ca un test. Tot sunetul este din DJI Mic 2, conectat prin Bluetooth la camera de acțiune, ca să vedeți cât de stabilă este conexiunea, cum se aude. Afară bate vântul, adică dacă aș fi scos ăsta s-ar auzi destul de prost. Valurile bat aici în pietre și avem un sunet deci pe fundal așa de valuri, ca să vă faceți o idee cum se aude microfonul. Ia să mă apropii de valuri aici unde se aude apa. Da. Deci ăsta e și un test de sunet. Deci sfatul meu, dacă aveți deja DJI Mic 1 și nu vreți să vă conectați direct prin Bluetooth la o cameră de acțiune, n-are rost să faceți update-ul. Se aude foarte bine DJI Mic 1. L-am folosit destul de mult timp și sunt foarte mulțumit de el. Acum, bineînțeles că l-am vândut dacă le am pe astea, adică o să le folosesc pe astea în continuare, dar la sunet nu este foarte mare update-ul. Conexiunea asta prin Bluetooth, asta este marele update. Și la cum arată, bănuiesc că nu vă interesează, vreți doar să arate, să audă sunetul bine. Și dacă nu aveți niciun microfon, da, bineînțeles că se merită, mai ales că puteți să luați pachetul microfon și receiver, puteți să luați doar microfonul dacă vreți să vă conectați prin Bluetooth, puteți să luați și pachetul complet cu două microfoane și receiver. Deci dacă nu aveți deloc, da, se merită, că e ultimul microfon de la DJI, plus că o să vină cu update-uri la soft, automat o să îmbunătățească și sunet și absolut tot, dacă deocamdată nu e destul de tare, sunetul, că asta am observat, parcă nu e destul de tare când face înregistrarea internă. Așa, cu receiver puteți să măriți, dați la plus acolo la gain și puteți să măriți sunetul, nu e problemă. Dar cred că o să mai vină cu update-uri și bănuiesc că poate să facă multe. Odată ce se poate conecta direct la cameră și așa, cred că poate să facă mult mai multe șmecherii cu ele când o să vină următoarele update-uri de soft. Eu vă mulțumesc de vizionare, dacă aveți întrebări le aștept în comentarii, ne vedem la următorul video. V-am lăsat, pa!